numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale, pentru rugăciunile Sfântului Înger, păstor vieții mele, pentru rugăciunile Sfântului Arvisarion, pentru rugăciunile Părintelui Simeon și pentru rugăciunile tuturor Sfinților Tăi, Doamne, Iisuse Hristoase, Fiul Dumnezeu, miluiește-ne! Slavă Ție, Dumnezeu nostru, slavă Ție, Împărate Ceresc, Înghietorule, Duhul adevărului, care pretutindeni ești, pe toate le împlinești, vistier bunătăților, dătătorile de viață, vino și te slășluiește într noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, înviește-ne! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, înviește-ne! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, înviește-ne! Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miliește-ne, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sfânt numele Tău. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește, slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vină împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.